Bună din nou! Credeai că ai descoperit toate lecturile? Nici de cum! Uite, azi o să-ți spun despre Pădurea Fermecată. Am citit despre trei frați care găsesc personaje neobișnuite în pădurea misterioasă de lângă casa lor. O lume magică! Pregătește-te să descoperi în lectură surprize amuzante și peripeții. Spor la plimbare prin pădurea fermecată. Și acum să continuăm povestea matematică. Zâna Mătăsuță se pregătește să colinde pădurea fermecată, dar înainte de aceasta, Pricoliciul Verde îi dezvăluie câteva reguli. Dacă în calea ta te întâlnești numai cu adunări și scăderi, să le rezolvi în ordinea în care sunt scrise. Dacă te întâlnești numai cu înmulțiri și împărțiri, ai grijă să le rezolvi în ordinea în care sunt scrise. De-ai găsit la un loc adunări, scăderi, înmulțiri și împărțiri, rezolvă mai întâi înmulțirile și împărțirile, apoi adunările și scăderile în ordinea în care sunt scrise. Dacă ți apar în cale paranteze rotunde, se rezolvă mai întâi exercițiile din paranteza rotundă. Și, în sfârșit, dacă îți apar paranteze rotunde și paranteze pătrate, rezolvă mai întâi exercițiile din paranteza rotundă, apoi pe cele din paranteza pătrată. Drum bun, zână mătăsuță! Zâna Mătăsuță trebuie să treacă în zbor asupra ținuturilor, astfel încât să respecte regulile repetate anterior, pentru ca cei trei frați să rezolve corect exercițiul. Așează numerele deasupra operațiilor în ordinea rezolvării corecte. Dacă ai așezat numerele în această ordine, este corect. Acum îți las puțin timp să rezolvi exercițiul. Gata? Ai terminat? Acum îți propun să te verifici. Verifică și vezi dacă ai rezolvat conform modelului. Pe tărâmul cu jucării au fost amestecate vagoanele care conțin jetoane cu o provocare matematică. Așează vagonașele în ordinea corectă, astfel încât să recompui problema. Atenție la detalii! Ai descoperit? Nici nu mă îndoiam. Iată problema noastră. Află suma dintre cel mai mare număr de patru cifre diferite și jumătatea produsului dintre suma și diferența numerelor 50 și 18. Și acum, spor la calcule!
Și acum poți să te verifici. Iată ordinea corectă. Primul calcul, al doilea, al treilea, al patrulea și al cincilea. Felicitări dacă așa ai rezolvat. Dacă nu ai reușit, nu uita, matematica înseamnă mult exercițiu.